Salut, prieteni! Astăzi am revenit la Râmnea Jlov. Suntem în teste, în continuare în teste. Testăm una din momelele favorite ale avatului. Una din momelele de suprafață care au avut rezultate excepțional de bune. Vreau să vă arăt cum funcționează și de data aceasta am cu mine o lansetă mai rigidă, o lansetă 7,22 de grame, echipată cu o mulinetă, un bite cast, un bite finet, mai bine spus, cast King Zephyr. Da? Wobblerul acesta are în jur de 9 grame, finisat, terminat, colantat, vopsit, etc. Ajunge undeva la 10 grame jumătate. Hai să vedem ce se întâmplă. După cum se poate vedea, acest wobbler are tendința să plutească și rămâne mai bine de un sfert afară, cam un sfert rămâne afară, nu pot să spun mai bine, undeva la un sfert rămâne afară. În minaje scurte și constante, el va mișca exact ca un șarpe. Scurt, scurt, scurt. Wobblerul este destul de greu, cum spuneam și mai înainte. Indiferent că apa este curgătoare sau nu, el își face treaba. Întotdeauna trebuie să păstrăm interesul peștelui. Avatul este un pește foarte mofturos. În momentul în care wobblerul nu mai imită aceeași mișcare sau schimbă mișcarea, avatul îl va părăsi, nu-l va mai ataca. Deci asta este 100% clar. Poate să-l urmărească 10, 12 metri, 14 metri și să nu vrea să-l atace pentru că îi se pare ceva în regulă. De-aia trebuie să încercăm pe cât posibil să păstrăm o mișcare constantă la wobbler. Mișcarea cu care plecăm, pe aceea să o păstrăm și în recuperare, în timpul recuperării. Și el poate să se muleze în două tipuri. Se poate jercui rapid, așa cum o fac eu, sau ar mai fi varianta aceasta, cu mulinaș scurt, pompaje scurte și rare. Deci aceasta, să știți că nu este o mișcare, ca să spun așa, recomandată pentru pescuitul avatului. Este o mișcare recomandată pentru pescuitul ștucii sau somnului. Sau, bineînțeles, a bivanului american. Cea mai bună mișcare pentru avat este aceasta. Lansat și mulina constant. Scurt, constant. El trebuie să pară că e un șarpe care dă să fugă pe apă. Exact de asta și imită. Rețineți, pentru pescuitul acestui tip de năluci, da? Pentru pescuitul acestui tip de năluci, o nălucă care este floating, o nălucă plutitoare, este nevoie de un băț care să nu fie tocmai foarte rigid, să fie ușor și în același timp să fie și un pic elastic, să nu fie extra fast, ca să spun așa. Acesta de la meu este un fast. Are un pic de flexibilitate.
și în același timp avem nevoie de un echipament foarte ușor. Cu cât echipamentul este mai greu, cu atât va fi mai obositor pentru noi să-l pescuim. Pentru că este un wobbler care trebuie menținut întotdeauna în mișcare din vârf. Exact așa face vârf. Iar aici avem momeala de data trecută, folosită un popper. Da? Asta e momeala de data trecută. Mulți mi-ați reproșat dacă știai că îți trebuie un băț rigid, de ce nu ai adus un băț rigid? Ai venit cu bățul acela foarte mare. Și vreau să vă arăt și ce se întâmplă cu un băț mai rigid. Mai bine, un băț mai rigid să schimbe situația. Bineînțeles și gălăgia făcută în apă. Și una mulinată, să vedeți ce se întâmplă în mulinat. Nu știu dacă mai vedeți foarte mult bine în zona aceasta. Scoate un clipocit, lasă niște bule de aer în spate și scoate un clipocit. Sau varianta numărul 3 cu pompaje scurte. Sau varianta numărul 4 din mulinetă. Deci, eu nu știu cum să fac să se vadă. Hai să mă mai arăt o dată. Deci, din mulinetă, rotare. Bineînțeles că se poate folosi orice mulinetă, deci nu are treabă că e bite cast, că e bite finesse, că e... Așa că nu mai rămâne nimic de spus. Așteptăm să vină primăvara, să înceapă pescuitul și, bineînțeles, să începem să mergem la pescuit. Eu voi rămâne alături de voi în continuare, voi continua să postez. Cei interesați de acest tip de modeli le găsesc pe wobblere AXC. Pur și simplu dați un search pe Google wobblere AXC și vă vor apărea acest tip de momel și nu numai, wobblere făcute, confecționate de mine, personal. Ce să vă mai zic? Să ne revedem cu bine pe apă și la un nou videoclip. Să ne vedem la un nou videoclip. Sper să înceapă pescuitul cât de curând. Până atunci, eu vă salut, toate cele bune!